Salutare tuturor, m-am întors cu un nou videoclip din Minecraft. O să jucăm Western sau să dăm drop-ul nu e pe survival. Să primez niște mesaje de la colegi WhatsApp, dar ăștia. Am intrat pe greșită. Drop-ul Survival Games. Nu știu unde să mă spawneze. Yes! Am trecut. Se glitch-uie. Moi! Bă, ești nebun. Ce se întâmplă? Și o să trecem la următorul nivel. Nu o să fac toate misiunile și o să fac doar 3. Deci una e completată. Că mi-e o groază să urc. Așa cred. Dar mi-e o groază. Nu, asta am făcut-o. Mergem la următorul nivel. Pe aici am ieșit. Deci acolo e următorul nivel. Ce tare! Ui! Spawn! Unde sunt? Am sărit peste un level. Să-mi iasă. Tocmai aproape de final. Urât. Ce? Mam. Aștept să cad jos. Da. Și mă mut aici la mijloc. Mi-a ieșit. Am făcut deja 2 nivele, o să mai facem unul. În fine, v-am promis episodul trecut cu Zlitter că o să joc cu niște prieteni Minecraft, dar ei nu au venit. Stau pe scări de jumătate de oră.
fie altul. Chiar mă spawnat aici. Să mă duc la alt level. Asta l-am făcut. Nu știu că are lag rău. Gata. Ups. Să căutăm altul. Nu apropiat, apropiat. Ce? Nici nu mă interesează măcar. Să trezim peste nivelul ăla. Nu e chiar atât de ușor. Dă link la făcut repede pentru că este profesionist. Și Rafael. Așa. Ui! Au, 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 au. Cam atât pentru astăzi. Nu mi-a ieșit, dar o să încerc într-un alt episod să caut o mapă de PvP și să joc cu prietenii să-i caut. La revedere! Eu mă numesc Andu și vă rog să apăsați butonul de like.